Divizorul de aluat VX222 Twin Divider de la Reon, legea privind centralizarea stocurilor de produse, interviu cu Aurel Popescu, președintele Rompan, cea mai mare pizza din lume. Bine v-am regăsit la Baking News, sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru. Divizorul de aluat este vital în orice brutărie, întrucât porționarea precisă a fiecărei bucăți de aluat garantează o coacere ideală și uniformă. Divizoarele de aluat produse de compania Reon garantează porționarea precisă pentru un gramaj aproape identic al bucăților de aluat. Punctul forte al acestor echipamente îl reprezintă divizarea aluaturilor cu hidratare foarte mare, operațiune dificilă sau aproape imposibil de realizat manual. Divizorul de aluat VX222 Twin Divider porționează cu precizie foaia de aluat la greutatea sau la lungimea dorită. Sistemul de tăiere patentat Gravimetric Method de la Reon permite o gamă mai largă de modalități de porționare, produsele mai mari fiind realizate bucată cu bucată, iar produsele mai mici, gen chifle, fiind evacuate câte două. Divizorul de aluat VX222 se poate integra în linii de divizare și modelare pentru specialități de panificație, alături de cup rounder sau punch rounder. Mai multe despre divizorul VX222 Twin Divider de la Reon pe site-ul artaalbă.ro. Proiectul de lege care prevede centralizarea stocurilor de produse agricole și alimentare a fost adoptat în Camera Deputaților miercuri 8 februarie 2023. Proiectul de lege stabilește modalitatea de raportare a stocurilor la produsele agricole și alimentare de către producătorii agricoli, procesatorii la nivel național, depozitari și comercianți, în contextul unei situații de urgență. Aceste date vor fi centralizate la nivelul Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale. Potrivit Mediafax, Bogdan Rodeanu, vicepreședintele Comisiei de Apărare din Camera Deputaților, atrage atenția că această lege poate fi o vulnerabilitate pentru statul român. Bogdan Rodeanu declară: USR a votat împotriva acestui proiect. Atrag atenția că acest proiect poate constitui o vulnerabilitate în ceea ce privește întreg contextul securității și siguranței naționale. Am încheiat citatul. Citiți întreaga știre pe artaalbă.ro. Aurel Popescu, președintele Patronatului Român din Industria de Morărit, Panificație și Produse Făinoase Rompan, a acordat redacției Arta Albă un interviu în exclusivitate cu referire la problemele cu care se confruntă sectorul pe care îl reprezintă. Anul 2022 a fost un an foarte prost pentru sectorul de morărit și panificație, a declarat Aurel Popescu. Sectorul nostru a înregistrat cele mai mari creșteri de costuri încă de la începutul anului, deoarece, pe lângă influențele cheltuielilor energetice, am avut influența creșterii, de fapt a dublării prețurilor la materia primă, respectiv la grâu. Am încheiat citatul. Întregul interviu pe artaalbă.ro. Compania Pizza Hut a găsit o modalitate inedită de a sărbători reducerea în portofoliu a pizzei Big New Yorker, un deliciu cu brânză și pepperoni cu felii menite să poată fi pliate pentru a fi savurate din mers. Astfel, Convention Center din Los Angeles a devenit pentru câteva zile scena pregătirii celei mai mari pizza din lume. Lucrul la gigantica pizză de 1299,71 de metri pătrați a început miercuri 18 ianuarie 2023, iar 2 zile mai târziu, pe 20 ianuarie, reprezentanții Guinness prezenți la eveniment au omologat recordul, stabilind că, într-adevăr, aceasta este cea mai mare pizza din lume. La final, adresăm celor de la Guinness invitația de a omologa și ziua de 8 martie, ziua în care probabil florile sunt oferite într-un număr record. La mulți ani tuturor femeilor! Doamnelor și domnilor, știrile ediției au fost preluate de pe site-ul Arta Albă, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Să aveți o săptămână plină de Arta Albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.